Hei a tuturor și bine am găsit la un nou episod din Clash Royale și de data asta vreau să vă spun și îmi pare sincer rău că n-am putut să filmez, am fost disputat ambele mâini în gips, deci vă dați seama că nu pot să mă joc nimic și da, m-am lovit ieri la mână și de aceea am vrut să continui cu un episod de Clash Royale. E o serie care o fac zilnică, deci da. Și acum aș vrea să vă arăt ceva special. Uitați-mi deck-ul meu, Battle Deck. Cărțile mele sunt, astea sunt ale mele, epice. Am multe epice. Am devenit puțin mai bun și aș vrea să vă arăt o bătălie de-a mea, players, nu players. În care nu o să vedeți, să știți că primesc, cine credeți că va câștiga dintre bătălia asta. Eu cu scheleții și e cu X-Bow. Deci, eu sunt scheleții versus ce a pus el. Și să vedem cine câștigă. Sincer, nu mai știu cum s-a întâmplat lupta asta, dar... wow! Bum, bomba. Valkyrie moartă. Ok. Cum se vede cu speed up. Da, se vede rău cu speed up. Mamă, câte cărți am putut să bag și eu. Bum, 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 balon, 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 damage. Bum. Mamă, da, aici și fii atent direct. Bum. Și am câștigat numai cu scheleții. Wow. Nu s-a întâmplat asta acum mult timp. Chiar dacă se aude niște sunete pe fundal, e mașina mea de spălat. Dacă se aude. De asta o să dau jocul mai tare. Să încercăm să facem un battle numai cu goblinii. Știu că mă prostesc acum, dar să vedem dacă putem câștiga. Goblins, zop. Ce urât, am început deja. Bum. Fireball, level 4. Da. Zap. Bum, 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 bum. Spear Goblin. Goblin. Ai dat damage. Oh. Asta nu-mi place deja. Zabla Witch. Boom. Ce-ți fac? Doamne. Am revenit probleme tehnice. Și mi-a dat un tur jos. Nu e bine. Nu e bine prostia asta. Era ceva puternic. Spear Goblin aici. Dați. Nu știu ce să-mi fac. Doamne, ce mi-a băgat! Bum! Nu, și Giant! Ce-ți fac?
Bum, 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 hai, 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 hai. Bum, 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 ce se întâmplă, ce se întâmplă? Și mi-am luat o bătaie. Da, mare. Wow, ce bătaie. Urâtă bătaia a fost. Doamne, ce bătaie. Și acum să încercăm de cu 2, o luptă. Și nu știu aici. Depinde și de noroc, pentru că habar n-am cărțile lui. Ok, Tombstone. Bomber, să se ocupe puținuși. Ocupă-te, Bomber. Mamă, hai Bomber, one shot! Oh my, și Bomber a murit. Oh. Bum, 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 dați, spargeți. Balonul la atac, hai. Fă o treabă. Da. Deja îi dau un damage. Damage. Oh! Frumos. Bum! Da, ce frumos. Frumos, bine de tot. Mamă, cum se aude mașina asta de spălat. What? This can be. Oh, get wrecked. Da, boom. Fii atent ce rip e acum, că n-are altceva de apărare. Rip. Foarte rip la faza asta. Ha, n-ai maschetier. Ce faci? Boom! Da. Boom! Mai dă o dată. Boom! Da. What? Tombstone aici. Bomb tower-ul. Dă-te naiba. De Prince. Haide. Ce bătaie. Bătaie frumoasă. Tombstone. Ce-i mă asta? Bătaie de joc. Boom! Aruncați. Allah hambar. No. Rocket. First try. No. Tombstone. Yeah, bitch. Boom. Oh, Skeletine. Oh, winner. Am câștigat, guys. Chiar am câștigat. Wow. Just wow. Ce win frumos. Ce win frumos. Wow. Wait. Upgrade. Așa. Wow. Ce bătaie s-a luat. Lol. Oricum. Mai încercăm cu o bătălie cu scheleții. Scheletronii. Bine, acum există o șansă și să pierdem. Normal că nu câștigăm fiecare luptă cu scheletronii. Nici n-am folosit Giant Skeleton în cealaltă rundă și tot am câștigat. Deci am jucat super varză tipul acela. Arcașele. What?
Tu vezi ce spun eu, mă, aici. Ăsta nu se uită, că-i Bugs și Tombstone. Oh, are cărți. Dar are multe cărți. Și nu-i... Oh, Doamne, cu... Ce luz îmi iau. Oh, Doamne. Bum! Nu-i șmecher asta. Hai mai repede, hai mai repede. Bum, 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 bum. Așa te vreau. Hai, bombă. Bum, ții. O vezi? Așa. Da. Mamă, ce la fix. Nu, se duce. Bun. Oh, Doamne. Cam easy de apărat chestia asta. Ați zis cu soare zile să vă fac. Oh, Doamne, ce easy. Ce easy, Tombstone. No! Normal, trebuia să-mi iau și un luz mare. No! Oh, Doamne, ce pierd. Just like, I'm not like that. Tombstone! Am văzut și eu acolo unde există. Nu acolo. Nu acolo unde există. Este aproape de școală. Aproape de școală, am zis, nu lângă școală. Nu în Piața Covazna. Aproape de piața Covazna. Oh, Doamne, ce bătaie am luat. Acum, sper că nu uitați să dați like și ne vedem data viitoare. Pa, pa!